Astăzi în Park City am dat probele de admitere la poliție. Au fost mulți participanți pentru acest job, dar numai doi polițiști vor fi aleși, șeful poliției și ajutorul de polițist. Stați până la capăt ca să vedeți cine va fi polițist în orașul Park City. A, da, și nu uita de like și subscribe ca să ajungem cât mai repede la 300.000 de abonați. Vă urez vizionare plăcută, oameni buni! G2A, jocuri ieftine pe tot parcursul anului. Mai multe detalii în descriere. Dragi cetățeni ai Park City-ului, ne-am adunat astăzi aici pentru că m-am săturat, se fură! Se fură, avem hoți printre noi. Voi știați... Dar de ce te-ai uitat la mine? De ce te-ai uitat la mine când ai spus? M-am uitat la toată lumea. De ce, te simți, Dani? Te simți? Nu mă toată lumea s-a uitat la Dani. Păi fiți atenți, vecinul meu din stânga a furat din părculeț un întreg leagăn cu tot cu copil. Cu tot cu copil, vă zic. Aia e răpire. Nu se poate așa ceva. E pușcărie. Mi-a mai dispărut mie de pe teren. Aveam și o miniatură, o hartă de aia frumoasă cu ăsta, cu copăcei. Mi-a dispărut și aia, da? Nu pot să cred. Deci, v-am adunat astăzi aici pentru că vreau ca unul dintre voi să ajungă cel mai șmecher polițist pe care l-a văzut orașul ăsta și să țină locuitorii care încalcă legea la respect. Aha. Ok, sunt eu dispus. Să avem poliția. Propun să... Exact, deci vreau să concurați. Aha. Și cei mai buni dintre voi o să devină polițiști. Și mă gândesc că poate chiar doi polițiști o să avem, pentru că sunt mulți oameni aici, bă. Sunt mulți oameni și trebuie să fie și doi polițiști, mă gândesc. E legea junglei aici, tati. E legea junglei. Păi avem și maimuțe, adică... Cam are logică. Care sunt probele? Trebuie să... Nu, da, exact. Păi exact. Probe, nu? Păi unde? Nu observați nimic ciudat și diferit aici? Ba da. Asta o să fie proba, gen. Păi asta e una. Una dintre probe. Ia, veniți încoace. Avem aici niște ținte pe care o să trebuiască să le împușcați. O să veniți la mine, că am vorbit eu cu un dealer și ne-a adus niște jucării fix pentru poliție sunt. Și vreau să văd cum știți să trageți la țintă. Și am și o a treia probă în minte, în cazul în care chiar se ajunge acolo. Aia o să fie mai brutală. Terenul meu, what? Ignorați faptul că nu am casă încă. Nu ai nimic. Jenant pentru un primar. Păi n-am avut timp. Bă, nu te mai uita. Fănele, ce cauți în chestul ăsta? Nimic. Exact, aolo. Nu cauți absolut nimic. Pentru asta avem nevoie de hoți. Bun, haideți de că am luat chestul. O să punem chestul, uite, fix aici. Ia, uitați-vă în chest să vedeți ce este, a? Vă place aici? Luță. Să nu dispară nimic. Să nu dispară nimic încă. De asta o să avem nevoie la proba cu numărul 2. Haideți să încoace. Deci să înțeleg că vreți tot să concurați pentru posturile de poliție. Da, normal, am auzit că se plătește bine. Se plătește? Păi suntem angajați la primărie, nu? Suntem angajați la primărie. Pentru o săptămână de polițăială, da. Veți primi câte 15 năsoși. Pe săptămână? Bă. Pe săptămână. Bă, cam slab. Nu e rău, bă. Cu slab. Bă, dacă nu faci nimic și stai numai în jos. Ah, da, merge. Bă, o să primiți sporuri de performanță. Dacă arestați hoții și băgați în pârnaie, vă dați seama că primiți mai... Uite cum îi pun jos la urechile. Auzi? Da. Cu musca lui. Dacă te băgăm pe tine la închisoare, cât luăm? Păi trebuie să aveți și un motiv întemeiat, iar eu respect legea. Hai, luăm. Unde e închisoarea? Stai așa. Hai să luăm. Puteți să mă băgați la închisoare. Bun. Unde e închisoarea? Okay. Hai să dăm probe. Prima probă, da, este asta de parcurs. Vreau să ajungeți până sus de tot și cred că o să fie pe ture, așa, uite. Prima dată îl vreau pe ăsta cu musca și pe Sorin. Vreau să porniți amândoi de aici și să ajungeți până sus fără să vă loviți, loviți unul pe altul. Fără să mă lovesc? Da, voi sunteți prima tură. Vrem bătaie. Elixir. Hai să vă văd. Cu picioare în gură, bă, cu mine. Stai jos că nu văd. Ăla cu musca trișează, jur că el, na, când sare mai departe. Care are aripile de la muscă, nu? Da, mă, da. Ia uite-l ce știe, ia uite-l ce știe. Se descurcă. Se descurcă. Avem voie să dăm pe celălalt jos cu un pins cu alea? Nu, fără lovit. Fiecare pe merit. Avem voie să ne împingem, nu? Avem competiție, băieți. Fără împins. Care e ăla cu musca, mă?
Optical. Optical e ăla. Da. I-a murit musca. Sorin. O ține în mână. Uite-l pe Sorin cum se duce, a ajuns. Bun, Sorin. Bun. Adică nu bun, că... Optical. Ce ai făcut? Avem competiție, Dani. Hai, sar de acolo, Sorine. Te prindem noi. Păi mor. Da, hai. Nu, sar că te prindem în mână. Sar că te prindem în mână. Hai, sar puțin. Da, da. Da, hai. Hai, hai. Ăsta nu-i bun de polițist. Ăsta nu-i bun de polițist. Am multă încredere. Jesus. Bă, eu candidez pentru polițist, nu pentru pompier. Iertați-mă pe mine. Am crezut că din 6 oameni îl prindem unul. Ce greu. Da. Bun, okay. Bun, ia să vedem. Următorii. Care să fie următorii doi? Vrei tu? Bun, du-te cu domnul Fane, ce zici, Dani? Ia vezi, mă, ia vezi, vecine. Te duci cu Fane. Bă, da, dar unde e Sorin? O să vină și el. Cred că vine el. E aici, da. Păi e cu noi aici, cu sufletul, da. E cu noi acolo, da. Cu spiritul. Aoleu. Bun. Hai, băieți, începeți. Hai, 3, începem. Hai, te las primul. 3, 2, 1, start. Hai, 2. Lasă-mă, primul. Ia uite, bă, dacă l-ai lăsat primul, are avantaj, ia uite-l. Împinge-l! O, Dani, ușor! Împinge-l! Vedeți că stai bun la parkour. Așa-i? Împinge-l, împinge-l! Parcă adică să mă prindeți, mă! Bine, mă, ce-o prins, pământul. N-am crezut că te arunci. Bă, ești nebun? Ușor acolo. Ușor acolo. Da, ești nebun. O, Dani, pe hai! Bine, stai că termină și Fane. Diferență de o secundă. Bravo, bun. Bravo, Fane. A terminat și Fane, bravo. Mă, da. Gamer. Dar tu cum de n-ai murit, mă? Bravo. Gamer. Ce gamer? Pisică. Hai, aruncă-te că te prindem, aruncă-te, bă! Na, fără încredere, da. Hai, bă! Hai, mă, Fane, aruncă-te aici. N-are încredere. Bă, nu-l lovi, bă! Aruncă-te, bă! Domnul polițist, ce faci? Iartă-mă, am... Deja abuzează de rolul lui de polițist. Deja abuzează de putere. Nu mai fac, nu mai fac. Cine a rămas? Colpir și Blushman? Da, let's go, let's go. Bun, hai, da. Hai. Let's go. Hai să stăm jos, să ne uităm. Dar Blushman, nu trebuie un start. Ei lăsat avantaj prea mare. Păi hai cu start, hai cu start, că n-ai dat. Hai cu start, no, bine, hai, hai, da, nu dă nimeni startul, eram aici. Păi am crezut că ați plecat, hai. 3, 2, 1, dați-i. 3, 2, 1, start, haide. Mamă, Blu. Păi nu, că ne revenim. Bă, Colpir, întoarce-te un pic, vezi că scapă, întoarce-te un pic să scape mâna băiatul ăla. Așa, mă, dai, e bine. Mamă, s-a dus. N-are nimica, e forță. Hai, tati, hai. Hai, Blu, te aștept sau ce facem? Da, poți să te duci. Așteaptă-l. Ce player. Hai, tati, hai că poți, Colpir. Hai, tovarășii meu, am toată încrederea în astea, nebuni. A fost mare. Aia zic. Mare la FBI, la ăștia. Vezi că vine. Hai, prietene, că cu tine mă joc parcurs, nu cu altcineva. De la tine am învățat. Da, mă, da, e copilul meu ăla. Eu l-am învățat. Yeah! Eu l-am învățat, mă, copilul meu, Colpir. O secundă. Da, Colpirul a ajuns primul. Hai să vedem, Colpir, care... Hai să risc că vă prind. Hai. Hai că l-ați prins. Hai că te prind, copilul meu. Hai! Ok. Am reușit. Uite, l-am prins. Să mă prind. E ok, e ok. Jos pe pământ. Păi stați așa, care au trecut de proba asta, că nu înțeleg. L-avem pe Dani. Eu. Dani, da. Pe Sorin. Da. Și Colpir, a? Păi, înseamnă că acum trebuie să mergem să vă dau fiecăruia câte un pistol de albastru șmecher de poliție, niște gloanțe. Și vreau să văd dacă reușiți să nimeriți toate sticlele dintr-o singură lovitură. Deci, Sorine, uite, pentru tine am acest pistol, unde ești, iată aici, cu 250 de gloanțe. Gloanțe oarbe sau? Normal. Sunt au ochelari, dar văd. Te duci la spital. Da. Dani, uite, ia, ăsta e pentru tine. Dă-te de aici. Așa, și ia și ăsta gloanțele. Ăsta agresiv. Și îl mai avem pe ăsta alu... Care a rămas? Blushman? Eu. Colpir, unde ești? Ia Colpir de aici. Hop. Și hop. Thank you. Bun. Bun, înseamnă că astea să nu dispară de aici, că ați încurcat-o. Dar de unde tragem? Ia. De unde o să tragem? De aici, de la copac. O să tragem. Scoate în bancă? Tocmai de pe blocul ăsta o să tragem. Bine, holy shit. Dai, prea sus, domn primar, prea sus. Fii atent, cele mai din stânga două sticle, sparge-le pe alea, Dani, primul, da? Cele mai din stânga? Cele mai din stânga două, da.
Bun. Oh. Ai ratat pe prima, bun, mai tragi o dată. Vai de capul meu, bă. Bă, Dani, hai, hai, Dani, hai. Nu se sparge? Cred că nu se sparge dacă tragi de departe. Hai ia, vino mai aproape puțin. Ia, nu, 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 ești prea aproape. Ești prea aproape. Ești prea aproape, ești prea aproape. Petufă, du-te petufă, du-te petufă. Aici, petufă, aici, uite aici. Da, da, ia trage acum. Ia uite, mă, că... Bă, cred că se sparge dacă vii mai aproape. Ia trage de mai multe ori în ea. Trage Dani pe lângă. Ia, trage acum, să vedem. Da, continuă. Oh, one shot. Hai, ratat-o. Ești bun, mamă. Pare că am complicat. A nimerit-o odată. Dar vrei să tragi. A nimerit-o odată. What the fuck? Trage mai jos, mă, Dani, că dai tot jos. Bă, stai mă că trăgeam cu gloanțe oarbe, bă, trebuie încărcat, bă. Ce? Ce? Trebuie încărcat pistolul, man. Păi și ce tu? Nu, că vedeam cum se duc gloanțele. Hai. Păi da, da, trăgeam da, cu gloanțe oarbe. Da, mă. Mă. Bă, nu mai trage. Bă, nu mai că alea două. Dani, ar trebui să te descarci. A, știi ce? Nu, las că e bine, că i-ai dat avantajul următorului. De ce să te mint? Da, bravo, Dani. Avantaj. Încarcă-ți pistolul, Dani, zine câte gloanțe mai ai. 2-2-1. 2-2-1. Dar ai tras aiurea, câte gloanțe ai tras de acolo? Erau 250 de gloanțe. Ai tras, câte a tras? 250 de gloanțe erau. 221. Știi câte ai tras? Ai tras 29 de gloanțe. Bun. Ai tras 29, din care 5 au fost așa. Hai zi, 24 de gloanțe? 24, da. Hai să 24. Vedem, cam slab, hai, Dani, cam slab. Hai, colpir. Hai, colpir. De aici? Hai că ați făcut teste pe mine, ar trebui să vă dau un judecată. Nu era mai nu era mai în față? Hai, că încerc. Nu, nu, acolo. Un bloc mai în față, un bloc mai în față. Era mai jos, mai în față. În care să dau? Opa, dar cine mă împinge? Mai în față, mai în față. Păi fii atent, okay. Tu deja ai una spartă, că Dani a fost darnic. Ok. Așa, așa. Și vreau să tragi în prima de la stânga aia mare și primele două alea mici de la stânga. Haide. Sau dacă îl nimerești pe Dani, ai 100 de puncte. Deci trag în asta din mijloc prima dată, da? Da, bă, nu, în oricare vrei, că trebuie să-ți spargi două pain-uri și un bloc. Okay. Mamă, ce sus ai tras. Ok. Mamă, ce sus ai tras. Prea sus? Prea sus, să tragi mai jos. Ai nimerit-o odată. Bun, mai dar ajutată. Atrage și mai jos. Bun. Bravo, bun. Ai una, bravo, yeah. Bravo, bravo. Ai glass pain-urile. Acum glass pain-urile. Ok. Stai, stai, stai. Hai, colpir, că poți. Bun, bun, hai, încă una, încă una. Bravo, mamă. Bă, gata, nu mai trage, bă! Bă, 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 eu sunt polițist. Gata, mă. Și eu. Mă scuzați, mă duc. Aduc niște glezi de acasă. Da, du-te și adu niște glezi de acasă, că nu mai revin, revin, revin. Florin mai are de spart decât două. V-a plăcut oaia? V-a plăcut aia, oameni buni? M-am prins exact cum trebuie să tragi cu acea armă. Nu trebuie să dai click stânga ca să ții ținta. Pur și simplu trebuie să tragi în continuu cu ținta normală. Și am zis că, ok, gata, m-am prins, hai să dau în continuu. Bă, oare are blue niște glass? Mamă, dacă ar avea niște glass blue, ar fi m-ar salva super tare dacă ar avea. Dar ghici ce, nu are. Cred că am aruncat și pistolul. Ups, am aruncat și pistolul din greșeală. Hai să vedem dacă am glass. S-ar putea să nu am. S-ar putea să nu am glass. Am aici niște glass. Fii atent, colpir, ia-ți înapoi pistolul și încarcă, că trebuie să știm cât ai folosit. Ok. Vă dați seama că a fost vreo 16 numă? Ce? Cât ai? 238. A, 12 gloanțe, 12 gloanțe. 12 gloanțe, mamă, frumos. Bine, jumate cât, Dani. Poftim aici. Da, nu știu ce să... Poftim stai, aici. Glass-ul. Glass-ul. Câte glass-ul ai? Colpir, poliție, colpir, poliție. Mulțumesc, mulțumesc, mulțumesc. Poți să dai, bun. Cred. Ce mai e, Sorin? Da, da. Da, da. Hai să te vedem, ce? Poți să începi când vrei tu. Da, da, hai, frate. Hai. Oh, oh. Mamă, două șaturi. E, lângă. 4. 5. A nimerit o dată. Opa. Mamă. Mamă, dai dă. Bun, bun, okay. Hai pain-urile acum, hai. Hai pain-urile. Bună ziua. Ziua și am venit să vă trag toate glanțele. Stai, mă, trebuie să încarce. Da, unde s-a dus?
Ce face? Cum? R. A, dacă nu știi să încarci, e clar. Ce fel de poliție? Da, ce poliție să-și încarci arma? Hai, înapoi pătufiși. Hai, pătufiși, tragem. Și acum tragem, și acum tragem primar. A, bă, dar tu nu-i dai indicații. 10 puncte. Bun. Hai. Bine. Bine și tu. Mai jos. Hai să te ajut, lasă-mă să te ajut, stai că te ajut. Te ajut. Bă, tu mai, nu așa, bă, nu l-a ajutat, mă, nu l-a ajutat. Unde pune Dani mâna crește? Ok, cred că putem să-l oprim, nu? La, că... l-a numărat cineva. Hai, sparge sticla aia dacă tot. Da, hai. Hai, hai. Încă un pic. Ești aproape, ești aproape. Da, mă, bine! Da. Yes. Campion, mă, bine, campion. Bravo, mă, Sorine. Încarcă pistolul atunci. Mersi, mersi. Încarcă pistolul și... Păi și cum o să fim desemnați? Care e ultima probă? Ultima probă. Stați, mă. Păi dacă am rămas doar voi doi... Păi câte gloanțe mai are Sorin în primul rând? Păi 219. Ah, ok, deci... Mamă, Sorine... Asta zic. Da, aici ai pierdut. Înseamnă că... Cine a mai rămas? Dani, BH și Colpir, returnează pistolul, Sorine. Și gloanțe. Păi și... A, deci noi doi o să fim polițiști? Păi da, dar eu mă gândesc la o chestie, că unul dintre voi trebuie să fie polițistul șmecher și celalt cadetul ăla care e nou intrat și încearcă să facă un nume pentru el, știi? Ajutorul de polițist, da. Fii atent, o să primiți fiecare câte un pistol. Ia, dăm pistolul. Niște gloanțe. Și vreau să fie o luptă corectă. Când o să dau eu startul, când o să împușc o dată în aer cu pistolul ăsta a meu, începe lupta, da? Vreau ca unul dintre voi să stea aici, iar celălalt să meargă cu mine de cealaltă parte a fântânii, după care începe o luptă 1 la 1, cine câștigă devine șeful, iar cel care pierde este cadetul, da? De acord. Bun, hai col pierdute cam în aceeași parte. O singură rundă? O singură rundă? Bă, hai best of 3, best of 3. Dormiți în patul ăsta de aici, apăsați pe el ca să așa să reveniți aici. Da? Best of 3 o să facem, da. Primul... Păi și dacă unul din noi moare, facem puțin pauză, nu? Ca să ne luăm, păi, practic... Păi pauză să și itemele din... Da, okay. Da, și da, bun. Hai, bă, nu știu dacă vedeți, veniți aici să vedeți lupta. Da, în partea asta e mai ok. Hai. Nu stați acolo, bă. Bă, Fănele! Fănele, vezi că mori. Fănele, te împuși, Fănele, dacă nu te miști. Gata. Hai. Aici. Gata, Dani? Departe. Gata, Dani? Prea departe. Da, da. Hai. 3, 2, 1... Easy, baby, wow, easy, man, cheat, man. Easy. Mă bun, Colpir, uite colțul tău. Stai, deci, să-mi... Până acum Colpir are un punct, da? Da, bă, da, da, da. Cheat, man. L-am rupt. Ai, gata? Da. Da, da. Șeful poliției! Nu cred! Bă, Dani! Băi! Bă, domnilor polițai, da. În următoarele 5 secunde intrați în funcție și vreau să fiți cu ochii în patru pe oraș, da? O să vreau desigur să vă comandați de undeva de pe net costume, că primăria n-are fonduri. Actually, n-avem primărie, mama trebuie să păi o primărie. Tu ai fondurile, că la tine așa sunt fondurile. Sunt doar unul singur pe tot serverul care e primar și mă chinui de unul singur. Bun. Da, deci vreau să începeți să aveți grijă de orașul ăsta și pentru că sunteți în poliție, o să păstrați acele pistoale. Vreau să veniți cu mine. Stați așa, unde am lăsat chestul? Vreau să pun eu pistolul ăsta de poliție în chest și unul dintre voi să ia chestul, da? Vă rămâne vouă și trebuie să rămâneți cu pistoalele și cu gloanțele. Dar știți ce vreau, domn primar? Vreau să-mi ziceți unde să punem sediu. Unde-i sediu? Pa, da, sediu, da, trebuie să vorbim, trebuie să mergem să ne sfătuim. Da, comandă în Germania, de modulare. P-
Păi, o să mă ocup, da, eu de costume de alea, dar sediu, trebuie să știm unde să-l punem ca să... Bun, ne trebuie fonduri, nu știu cum faceți rost de fonduri. Fonduri? Da. Păi ce, am făcut rost de pistoale, ce vă mai trebuie? Păi ne trebuie fonduri să ridicăm clădirea. Păi stai că tu vrei și salar și ești și constructor, nu știu păi ce să zic. Dar nu, că nu vreau eu fonduri, vreau secția de poliție fonduri. Păi să facă ce cu ele? Și facă un sediu să aibă și avem și noi o închisoare, nu? Păi ce, unde vrei să-i păi duce? Și ce, tu nu poți să mergi să scormonești în pământ după materiale să faci secția aia? Păi ce mie, ce mie secția asta? Păi ești polițist, e de datoria ta. Oh my god, ce mă pune să fac. Bine, băieți, o să fie greu, Dani. Mersi tuturor că ați venit aici. Acum polițaiei să meargă cu mine să ne decine. Aveți grijă. De la sediu. Aveți grijă ce faceți prin oraș. Bună, domnul polițist. Bine, la revedere, la revedere. Domnul primar, eu ziceam că mai prin centru sediu poliției ca să ajungem repede la toată lumea, știi? Da. Nu, ai dreptate. Dar unde? Că aici avem... uite-te. Păi fii atent. Hai să zic. Uite aici. Am și găsit, deja l-am văzut. Nu e prea puțin spațiu. L-am proiectat deja, domn primar, ascultă-mă puțin. Deci aici e șa, dacă dăm un pic muntele ăsta jos. Ok. Aici e perfect, dacă dăm dealul ăsta așa jos aici. Nu știu ce să zic, dacă nu e bine, mă, bă. Nu, fii atent. Ori aici am colț de tot. Da? Ori vin încoace, de cealaltă parte a parcului, la mijloc. Ia să vedem exact, să vedem unde. Fix aici, ce ziceți? Aici eu zic că e ok, lângă copacul ăsta mare, nu? Aici? Dani, vin puțin. Cum ți se pare aici? Fix aici? Bă. Da, dar nu trebuie să fie foarte, foarte mare, așa cât să încap aici. Da, asta zic. O faceți și voi în formă de L pe lângă copacul ăsta. Adică, nu știu, uite, mă gândesc în zona asta, până pe aici, da, să vin așa, după care până așa. Da. Și așa, cam așa. Și cu intrare de aici, din părculeț, sau puteți să faceți intrare și prin spate, cum vreți voi. Da, o să facem noi design-ul ca să fie ca lumea, cu închisoare, cu tot, cu pușcărie. Da. Și ne ocupăm noi doi, da. Închisoare, vreau categoric o închisoare pentru că avem răufăcători pe serie. Unul dintre ei, vecinul meu. Asta ok, zic, da, Carlos, primar, aveți grijă că... Direct la secție. Direct la secție. Noi aplicăm legile drastic și... Și trebuie să aveți grijă, doamne. Este o amenințare, Dani, ia vino puțin să-ți zic eu o chestie. Nu este o nicio amenințare, zicea să respect legile. Șeful, ne auzim mai târziu, șeful. Mai știi cum a intrat un poliție? Mai știi pădurea de acum două zile? Nici ne-ai simțit, l-ai pus șeful colpirul în loc să mă... Păi dacă te-a bătut că nu știi să tragi. Păi nu mă interesează. El voia să fie șeful, deci Dani voia să fie șeful. Mamă, ce om. Ok, bine. Lasă, vezi ce-l pun eu să spele podelele de acum încolo. Dar cum adică el voia să fie șef? Ia auzi, bă, cât tu pe el. Ok, bine. Dar ați văzut cât de slăbănoc era. El încă nu știe să tragă cu arma. Trebuie să-l învăț să tragă cu arma. Că sigur nu știe să tragă cu arma, săracul. Dar este ok. Este ok. Sunt șeful poliției în momentul de față. Am pistol. Am aici actul. Că sunt polițist. În orice caz. Ia să vedem ce zice cetățeanul de aici. Totul este în regulă aici? Totul este în regulă aici. Plec și eu la o plimbare. Bun. O să am grijă de casa ta, că, na, acum sunt polițist. Da. Super. Ți-am lăsat acolo sticla înapoi, că nu crezi că am... Doamne ferește. Ok, bine, mersi. Da, nu, acolo. Da, bun, pa. Pa. Mă, nu pot să cred, și ție, șeful, ți-a ajuns costumul? Bă, Dani, am fost așa excited, încât trebuia să-l pun pe mine. Deci nu se poate așa ceva. Uite ce frumos arată, da, nu? Da, cred că l-am luat din același loc, gen, că e la fel. Bă, na, până la urmă așa și trebuie să arătăm la fel aici și... Da, bine, tu ești șeful, cred că trebuie să te învăț să tragi cu arma, că aparent chiar nu prea știi, nu? Bă! Stau, gata. Are tupeu. Nu, deci băiatul ăsta are tupeu. Deci nu există așa ceva. Ia uite, bă, cum se trage șeful poliției. Acum suntem poliții și ne pușcăm ca proști? Bă, ne facem de râs aici în orașul ăsta. Ne facem de râs, ne pușcăm. Te stăm armele, Dacă întreabă cineva, hai, te gata. Armele, știi cum e. Gata, am câștigat cinstit, aia e treaba ta. Treaba da, mea. Da, dai seama, n-am nimic de obiectat. Dar că o să trebuiască să vedem cum facem să punem acolo bazele secții de poliție, că bă, până atunci da. Nu prea putem face decât anchete, știi?
Și chiar da. O să trebuiască, nu știu dacă mai ții tu minte, dar acum câteva zile, când am venit noi aici în oraș, s-a întâmplat pe aici chestia asta cu mașina, care, mă rog, între timp a fost remodelat. O să trebuiască să vedem dacă există ceva camere pe aici și să cerem camerele și să deschidem o anchetă. Ce să mai că sunt sigur că toată lumea a văzut în primul rând. Avem martor, nu, nu ne mai trebuie nicio cameră. Deci Carina, Sorin, care au vrut să-mi fure plotul. După Carlos, care a furat din parc. Jesus Carlos, Christ! La Carlos e anchetă grea, rău de tot. Nu știu păi cum asta zic. Și noi ar trebui să ne grăbim să ridicăm o dată clădirea aia. Dar fă zic că avem nevoie de multe materiale, Dani. De foarte multe materiale. Și ai văzut că primarul nu ne ajută deloc. E nu un zgârcit. Deloc, dar băi, o să nu știu, te ar, eu zic că ar trebui să mai mergem și să mai vorbim cu ăștia, mai astea, că dacă vrei putem și acum să mai dăm o tură să, da. Nu, no, mai ce bine, să mai, nu, n-are rost, îl mai lăsăm, poate mai face rost de bani, poate mai vedem, mai nu știu, îl mai lăsăm să vedem poate ce face. Poate mai vin și lui fonduri de pe undeva, că... Până atunci, clar, trebuie să fim cu ochii în patru și să strângem și noi materiale, că n-am încredere că o să ridice cineva aia dacă nu facem noi. So, yeah. Da, da, da. Și poate ar fi bine pe undeva, nu știu, când ai tu timp într-o zi și n-ai, nu ești ocupat, poate ar fi bine să mergem prin pădure să mă înveți să mai trag cu armă din. Oh, da. Oh, da. O să te învăț neapărat că, că chiar ar fi. E jenant. N-am văzut, că, n-am văzut că tu poți, eu nu prea pot. Ok, ok. E trecuzit asta, n-am vrut te rog să nu mai faci asta, că tocmai am zis lui Blushman, mă întâlnisem cu el aici și am zis gen că o să am eu grijă de locul ăsta și tu îi împuși tu oile, gen. Nu e ok. Ai zis că ai grijă de ele, le duci într-un loc mai bun. O să fie amuzant, o să fie amuzant, Dani. Da, Dani, da, ne vedem mai acuș. Da? Da, ne auzim. Da, da. Pa, șeful, ne auzim. Pa, pa, ne auzim, pa, pa. Deci da, oameni buni, după cum bine vedeți, am ajuns polițistul orașului și avem mult de muncă, avem foarte mult de muncă, trebuie să avem grijă de multe lucruri, dar noi nu avem nici sediu momentan, deci avem o tonă de treabă, dar este complet ok, sunt excited să fiu șeful poliției, să pun aici totul pe picioare, da? Deci practic o să o luăm de la capăt, o să am grijă de acest oraș cât de mult posibil, cu toate că probabil o să mă enervez la un moment dat, dar eu promit că o să fiu polițistul bun / polițistul rău câteodată. Depinde. În orice caz, oameni buni, vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit, sper că v-a plăcut episodul de astăzi, nu uitați să lăsați un like, un subscribe, să activați clopoțelul cu notificări. Și ne vedem data viitoare. La revedere!